and drinks my blood possesses eternal life, and I will raise him up on the last day. El spune, cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viață veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. Whoever eats my flesh and drinks my blood dwells continually in me, and I dwell in him. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu rămâne în mine și eu rămân în el. So he shows what the emblems represent. The bread represents his body, which he gave on behalf of us. Deci el arată ceea ce reprezintă simbolurile. Pâinea reprezintă trupul său pe care l-a oferit pentru noi. As the prophet had foretold, he took upon himself the sins of all. După cum s-a profețit înainte, el a luat asupra sa păcatele tuturor. So he allowed that body to be nailed to the cross. Și a lăsat ca trupul său să fie crucificat. And in that way he took upon himself the sin of all. Și astfel și-a asumat păcatele tuturor. And the blood represents his lifeblood, reprezintă viața lui, which he shed again as a ransom sacrifice. Pe care a oferit-o ca un sacrificiu de răscumpărare. So when Jesus said, "Do this in remembrance of me," that was what was represented by the memorial. Și când Iisus a spus să faceți aceasta în memoria mea, asta trebuia să fie reprezentat de către cina de amintire. So when we join together in the Lord's evening meal, that should be in our mind. The sacrifice that Jesus Christ made, giving his body and giving his life on our behalf. Așa încât când noi ne întâlnim la cina de amintire, asta trebuie să avem în minte. Sacrificiul pe care l-a făcut Iisus, oferindu-și corpul său și sângele său pentru răscumpărarea noastră. And our partaking of the emblems is an expression of our faith in that ransom sacrifice. Sorry, I didn't hear. I say our partaking of those emblems is an expression of our faith in the ransom sacrifice. Participarea noastră la împărtășirea din simboluri. Vă rog, ați pus o întrebare, vă rog frumos să ascultați răspunsul pentru că nu voi repeta traducerea. Ca atare, repet. Participarea noastră la împărtășirea din simboluri reprezintă asumarea acestor simboluri, a sensului lor și a sacrificiului, recunoașterea sacrificiului pe care Iisus l-a făcut pentru mântuirea noastră. Bun. Deci dacă nu mănânci, înseamnă că nu crezi în jertfa lui. În Matei, în capitolul 24, 45 la secție, este vorba de un rug credincios și înțelept, pe care stăpânul pune păstășata slujilor să le dea hrană la vremea hotărâtă. Întrebarea care se ridică și că astăzi, cu atâtea întâmplări care au loc, care este deci rugul ăla? Și când e vorba de vremea hotărâtă în care să se dea hrana, dacă vremea asta a fost, este sau trebuie să fie. Okay, so in Matthew chapter 24, verses 25, and therefore it is about the faithful and discreet slave chosen by God, by the master, to give food, proper food at the proper time. When do you think this idea of proper time applies? Was it in the past? Is it now? Will it be in the future? Well, Jesus took examples from the daily life, things that people knew that were familiar to them. And a man could be assigned as the overseer of the servants in a household, and there was a proper time for him to see that they got their food each day. Deci Iisus a luat exemplu din viața de zi cu zi a oamenilor din timpul lui. Și a dat acest exemplu despre un servitor care este desemnat să hotărască când anume ceilalți servitori din casă vor primi hrană. They would go out and work, and then came the time when they should have their food. Ei mergeau la lucru și apoi venea timpul când ei trebuiau să primească hrană. And it was his duty to see that they got that food at that time. Și era datoria lui să vadă, să aibă grijă ca ei să primească acea hrană la timpul potrivit. So people knew how things were and their own experience, and Jesus drew on those experiences to present these parables. Deci Iisus știa din propriile lui experiențe și și-a construit parabolele ca să fie înțelese tocmai pe aceste experiențe din viața de atunci. Dar, what about, there is still a part of, mă scuzați, am vrut să reproduc partea de întrebare ultimă, dacă există un timp potrivit în trecut, acum sau, asta încerc să traduc acum.
Still, there is the part of the question if the right food and the proper time for giving food refers for us to a moment in the past, refers to a moment in present, to the present, or refers to a certain moment in the future that we must expect, look forward to. Jesus told his disciples when after he was resurrected, that he would be with them all the days until the consummation of the system of things. Iisus le-a spus ucenicilor, după ce a fost înviat, că El va fi cu ei până la sfârșitul lumii. The Watchtower Society tries to give the idea that in the first century, truth was available to people, but then for 18 centuries, it wasn't. And then in the 19th century, when Charles Taze Russell comes on the scene, now it begins to be available again. Societatea Watchtower spune că în primul secol adevărul a fost accesibil oamenilor, ulterior, timp de 18 secole, el nu a mai fost accesibil și de-abia în momentul în care a început lucrarea Charles Taze Russell, adevărul a devenit iarăși accesibil. In other words, they say that for 9/10 of the Christian history, that the truth was not available to people. Cu alte cuvinte, ei spun că timp de 18 secole din istoria creștină, adevărul nu a fost prezent, nu a fost disponibil oamenilor. And this is a complete contradiction of Jesus' words when he promised, I will be with you all the days until the consummation of the system. Și asta este o contradicție clară a cuvintelor lui Isus atunci când spune, iată, eu sunt cu voi în toate zilele până la finalul acestui sistem de lucruri sau al lumii, după traducerea noastră. So all down through the centuries, Jesus Christ has seen that people who were searching for truth could find that truth. Așa încât, de-a lungul secolelor, Iisus Hristos a avut de grijă ca oamenii care au căutat cu adevărat adevărul să găsească acel adevăr. Cine? Așa, două, trei întrebări. Deci o primă întrebare este legată de traducerea lui noi. The first question regards the New World Translation. Am înțeles că unchiul fratele, deci Frederick Franz, a participat în mod principal la traducere. Understood that your uncle participated first of all in the translation, that Franz. Deci cât de bine a cunoscut limba ebraică și greacă? Deci cât de How competent a well fost ca să did facă he această know traducere? Hebrew and Greek? Was he competent enough to be able to have this translation completed? Și dacă această traducere este părtinitoare sau este fidelă sensului original? Is it loyal to the initial meaning of the Bible, or is it loyal to something else, a group or? My uncle had studied Greek, biblical Greek, in the University of Cincinnati, and he was at the top of his class. He was one of the Unchiul meu studiase greaca la Universitatea din Cincinnati și era cel mai bun din clasa lui. So he did have a good knowledge of biblical Greek. Deci avea într-adevăr o bună cunoaștere a limbii grecești biblice. He was self-taught in Hebrew. Dar a fost un autodidact în ebraică. But I know that he had an ability to learn languages very well. Știu din informații, sigur că avea această abilitate de a învăța foarte ușor limbi străine. He was self-taught in Spanish, but I heard him give many talks, and though he had an American accent, the Spanish itself was grammatically perfect. Am învățat singur spaniola, de exemplu, și l-am auzit vorbind deseori în spaniolă, chiar dacă avea un accent american puternic, limba era foarte corectă din punct de vedere gramatical. He also taught himself Portuguese and gave lectures in Portuguese. Tot așa a învățat portugheza și a ținut vorbiri în portughez. So he was a very intelligent man and very capable. Deci era un om foarte capabil, foarte inteligent. And as far as Hebrew is concerned, he came to our home. We lived near Cincinnati, Ohio, and Cincinnati had a very large Jewish population. Și a venit la un moment dat la casa noastră din Cincinnati, Ohio, și Cincinnati avea pe vremea aceea o foarte mare populație ebraică, asta în termenii limbii ebraice. And he asked me to take him to a Jewish museum because they had an ancient Hebrew manuscript that he wanted to look at. Și m-a rugat să-l duc la un muzeu evreiesc pentru că exista acolo un manuscris antic ebraic pe care vrea să-l vadă. And they had this Hebrew scroll there in a case, and I stood there and watched him, and he read that scroll in Hebrew
to see what it said. Și aveau acest sul în ebraică și în timp ce era cu el, unchiul lui a stat acolo, a rămas să citească, să vadă exact ce spune textul respectiv. So he had good ability, and much of the New World Translation is accurate